face doar în condițiile în care acesta se găsește în domeniul public al statului sau al unității administrative teritoriale. Nu din domeniul privat. Asta stabilește codul civil. Mai mult de atât, nu știu ce să spun. Deci, mai departe putem spune și altceva. În măsura în care nu se găsește o cale pentru ca spitalul să privească în administrare acest imobil. În domeniul? Deci din domeniul public. Administrarea clar să transferă din domeniul public. Nu din domeniul privat. Nu vom putea face dovada deținerii în temei legal a acestui imobil și ulterior a celui din capitolul 21, dacă lucrurile merg la fel. Și vom avea probleme cu autorizația sanitară de funcționare, pentru care dovada deținerii spațiului este un element fundamental. Deci, faptul că se poate transfera în administrare un bun din domeniul privat, nu e conform cu prevederile codului civil, în care s-au transferat o serie de reglementări din legea 213, cea care lua în discuție inventarierul.